Hei! Salutare, salutare tuturor și bun venit la un nou episod chiar aici pe Jaculta. Eu sunt Marius, iar dacă sunteți noi pe acest sunteți noi pe acest canal, adică veniți pentru prima oară, n-ați mai auzit de mine, nu-i nicio problemă, multă lume n-a auzit de mine. Chestia e că eu mă ocup de construcția machetei ARO240, scara 1.8, de la Eagle Moss. Un proiect foarte mare, la fel ca și Dacia 1300, foarte mare, foarte costisitor, dar foarte șmecher și care pe mine mă relaxează extrem de mult. Bun. De asemenea, prezint și machete pe care eu le găsesc interesante, facem unboxing-uri, se mai întâmplă și chestii de-astea. Avem, de asemenea, și panoul VIP, se știe, aici sunt absolut toți cei care îmi susțin canalul sau mi l-au susținut la un moment dat. Avem și niște machete pe care poate le dăm giveaway, dacă voi vreți, un Ford, o Honda, avem și din James Bond, Mustang-ul. Bun, deci dacă decideți să susțineți acest canal, aveți secțiunea membrii chiar jos, undeva, pe acolo, lângă subscribe. Și, fără să mai pierdem timp, să începem cu un nou episod, încă 4 numere, le montăm chiar acum. În prima fază începem cu vasul de expansiune care trebuie atașat de carcasa radiatorului. Zbam! Bun. Și mai avem o parte de radiator din numerele trecute. Wow! Așa piesă mică. Așa racord mic. Deci, aproape că nici nu-l văd cum trebuie. Bun, să zicem. O să încerc fără pensetă. A intrat foarte, foarte ok. E extrem de mic. Extrem de mic. Așa. Să introducem și furtunașul din dotare. Bun. Furtunul lichidului de răcire. După care luăm vasul de expansiune, care văd că e simetric, dar avem de montat această chestie. Bun, se prezintă bine, se prezintă cum trebuie și cu șuruburi DP vom fixa cele două părți împreună. Cum luăm cadrul ventilatorului, care e o piesă foarte frumoasă, trebuie să recunosc, și să luăm și vasul de expansiune și să îl fixăm cumva, văd că are un ghidaj aici, cam așa ar trebui să apară, în regulă, și tot cu un șurub DP îl vom fixa pe viață aici. Asta în condițiile în care nepoțelul meu nu o să se ocupe cu dezasamblarea lui la un moment dat. Bun, și avem rezultatul din acest număr. Urmează, toată treaba asta urmează să o atașăm la componentele care vin în numărul următor, unde, continuăm asamblarea radiatorului și a furtunilor aferente. Și mai multe furtune și furtunașe adăugăm pe ARO, fără număr. Haide domne, m-a auzit? L-am lăudat în numerele trecute, în episoadele trecute și acum nu vrea să se mai deschidă. Bun. Să luăm acest furtun interior al radiatorului. Furtun
inferior. Îl fixăm cu șurub BP. Bun așa. Imediat. Se rezolvă. În regulă. După care, acest furtun inferior al radiatorului va trebui să-l fixăm pe acest cadru cumva așa. Wow. E fenomenal cum chiar e fenomenal ce se întâmplă aici. Dar începe să prindă formă, îmi aduc aminte la ce se referă treaba asta. Băi băieți, voi ați mai auzit de capăt gofrat al furtunului? Eu n-am mai auzit. În fine, o să-l montăm chiar acum în termostat să vedem exact care-i șmecheria cu ăsta. Mamă, cum arată. Nu știu exact. Deci chiar nu știu exact cum funcționează treburile aici. Pentru că nu știu dacă vine, dar cred că vine cu astea în sus. Pentru că astea ar fi clemele, adică cum se numesc, colierele, și trebuie să fie la vedere, na? Așa că o să-l montez și eu. Mamă, cum este. Fenomenal. Capătul gofrat al furtunului. Care ar trebui să intre aici, în acest orificiu. Numai că nu intră. Sau nu știu eu. Corect? Corect. Bun, mergem mai departe și facem rost și de panoul posterior al radiatorului. În sfârșit. Deci uitați și voi câte piese s-au strâns aici pentru un radiator. Deci inginerii ăștia nu sunt ingineri degeaba. Uitați câte componente și mamă, astea bănuiesc că urmează să montăm radiatorul după ce... De fapt, se întâmplă altfel. Ok. Trebuie să ne ocupăm mai întâi de această parte și să montăm un... Cum îi spune la ăla? Îi spune racord. Ok, racord. Bun. Să punem toate elementele pe... de fixare a Să punem toate elementele de fixare, capătul elementului de fixare, micro și celula superioară de tot. Bun. Să începem să... Opa! Sânge! Bun, așa. Să luăm acum partea superioară a radiatorului. Și avem aici două racorduri sau racoarde? Nu, racorduri. Așa, unul mic, unul mare, pe care trebuie să le introducem aici. Unul mare și celălalt mic, care e extrem de mic. Doamne, cât de mici sunt chestiile astea. Așa. Bun. Și acum să introducem și acest... Ce ar trebui să fie? Bușon. Un bușon. Pe aici bănuiesc că pui apă în instalație. Așa, și să introducem și acest căblu, acest furtunaș, căblu. Așa. Pensetă, vă rog. Ok. Iar, wow, a căzut cu tot. După toată treaba asta, trebuie să luăm
partea frontală a radiatorului pe care o avem de 1000 de ani și să ce se întâmplă? Stai că avem o problemă, nu trebuia să montăm aici. Ăsta trebuie să rămână gol. Acest furtunaș trebuie să fie în partea asta. În regulă. Bun. Așa. Ce avem, ce avem? Jos. Va trebui să punem partea inferioară și aici partea posterioară a radiatorului. Să vedem exact cum ar trebui. Cam așa. Bun. Cam da. Și acum să le înfiletăm șuruburi de pe 4 bucăți. Ok, să luăm cadrul ventilatorului. Avem două piese, forță, forță. Să vedem exact cum procedăm. Ăsta va trebui să fie în această parte. Așa. Cam așa ceva. Ceva nu e în regulă. Ceva nu e în regulă. Cred că am montat invers chestiile astea. Imediat revin cu informații. Chestia e că e bine. Nu știu de ce mi-a dat mie aba, nu e bine. Partea asta e de fapt schimbată cu partea de jos a radiatorului, partea de sus cu partea de jos. Ah! Bun, bun, bun. Ce avem noi aici? Este gata radiatorul. Este gata să fie montat pe mașină, adică că el nu e gata. Este gata să fie montat pe mașină radiatorul. Și se va fixa cu șuruburi BM. Să vedem exact cum se întâmplă treburile. Bun, bun, bun. Și să trecem mai departe cu admisia, coloana de admisie și filtrul, de fapt nu, carcasa filtrului. Le avem aici, să începem să le montăm. Iarăși o grămadă de chiței bușeraie și avem admisia care va fi așezată pe carburator. Să vedem exact care este treaba cu acest furtun. Cred că așa o să vină. Asta este carcasa filtrului. Și apoi să vedem. Facem și o probă. Să vedem dacă am făcut treabă bună. Pare cam nu prea pare treabă bună, dar vedem imediat. Așa. Asta o să vină peste carburator. Așa, și aici carcasa filtrului. Bun. Dăm o tură, încercăm așa. E posibil să fi nimerit din prima. Să luăm acum și carcasa filtrului. Avem aici un canal de ghidaj. Bun. Bănuiesc că așa trebuie să arate. Și să vedem acum. Se introduce și capacul. Capacul. Carcasei filtrului. Bun. Aparent trebuie fixată cu un șurub. Ce
începe. Bun. Arată foarte bine. Bun, bun, bun. Tot cu un șurub CP vom fixa admisia pe carburator, având grijă să fixăm și jos carcasa filtrului. Așa, grijă la căblulețe. O, da. A, e aici. Ok. Să-l mai fixăm încă o dată. Bun. Aici avem și un capac. Un bușon. Bun, acum avem o treabă de făcut și anume să introducem acest furtunaș în racordul filtrului de aer. Ups, mai încercăm o dată. O să țin ceva mai strâns. Aici este intrat. Așa, după care să văd cum îl dau, cred că o să-l trag pe aici, pentru că trebuie să ajungă tocmai în chiulasă. Haide, haide. Prin acest racord pe care îl montez chiar acum, acest racord intrând direct în chiulasă în acest orificiu, arată superb. Iar acum trebuie cu un șurub DP să montez de peretele stâng al compartimentului motor această carcasă a filtrului. Ok, sunt foarte, foarte mulțumit de ce a ieșit. Mai am depus acest bușon de la ops, așa, care are și ăsta un canal de ghidaj și se montează pe admisie. Bun. Superb, superb. A ieșit perfect. Îmi place la nebunie. Aici când înfigeți șurubul CP să nu forțați prea tare, că nu e cea mai stabilă structură. Așa, super. A ieșit perfect. Beton, beton. Bombă de bombă. Sunt super, super mulțumit de ce am făcut astăzi. De progresul pe care l-am făcut astăzi. Data viitoare urmează să primim, de fapt să montăm, cadrul principal al șasiului care va veni montat pe longeroane sau lucruri mari, se întâmplă lucruri mari. Progresăm foarte, foarte frumos cu această machetă. Eu vă mulțumesc mult, mult de tot că v-ați uitat la acest episod. Sper să ne vedem și data viitoare. Aș avea o rugăminte, dacă ați ajuns până aici și nu sunteți abonați, vă rog să dați abonați, vă rog să dați abonați, vă rog să vă abonați la singurul buton roșu de pe această pagină, cel de subscribe. 80% dintre cei care se uită pe acest canal nu sunt abonați. Vă rog mult, apreciez. Astea fiind spuse, ne vedem curând la un nou episod. Spor la construi macheta. Peace!